Salutare din nou și bine v-am găsit sau regăsit pe canalul meu, oameni buni. Urmează încă un video care tratează un subiect foarte important pentru noi toți, iar în descriere veți găsi documentație pentru multe din lucrurile pe care eu le voi spune. Deja aproximativ 50% din pământeni cred că există viață extraterestră, iar unii oameni precum Jimmy Carter, fost președinte al Statelor Unite ale Americii, sau marele John Lennon, au recunoscut faptul că au fost ei înșiși martori ai unui fenomen OZN. Și mai mult, unele guverne au desecretizat sute de mii de documente legate de fenomenul OZN, iar Pentagonul a făcut publice anul acesta 3 videouri care arată întâlnirile între piloții de luptă americani și aceste obiecte care sfidează logica și legile fizicii cunoscute de noi. Știu, mulți încă ridiculizează subiectul și este de înțeles, pentru că este mai ușor și convenient să susții lucrurile care nu deranjează status quo-ul sau care nu te pot pune în postura de a fi ridiculizat de către ceilalți. Pare întotdeauna mai sigur să mergi pe mâna tradițiilor și să nu deranjezi prea mult. Poate doar pare, mai ales când mă gândesc la faptul că toți cei care nu l-au recunoscut pe Isus și l-au trimis la moarte erau iubitori de tradiții, iar Isus însuși a fost un tip foarte deranjant pentru mersul lucrurilor și mai ales pentru reprezentanții oficiali ai religiei evreilor, tocmai aceștia fiind culmea și cei care au forțat crucificarea sa. Și fac această paralelă cu religia, deoarece există o mare legătură între toate vechile religii și extraterestri, după cum veți vedea. Deja devine foarte populară seria Ancient Aliens de pe History Channel, așa că poate este momentul să mergem și mai departe în acest demers al contactului cu alte civilizații. Mulți poate o să întrebe, ok, dacă ei există, de ce nu vin odată? Iar printre cei care pun această întrebare sunt și mulți care cred în Dumnezeu sau într-o altă formă de divinitate. Iar eu aș întreba pe ei, ok, dacă Dumnezeu există și voi așteptați pe Isus, Dumnezeu sau Allah de atât de mulți ani, de ce nu vin ei acum? Dar dacă există totuși o mare legătură între aceste două mari concepte, religiile primitive și extraterestri, pentru mine totul este clar acum, așa că permiteți-mi să clarific această legătură. În momentul apariției religiilor primitive, numai faptul de a zbura era considerat o minune divină dumnezeiască. Oamenii erau atât de primitivi încât nu puteau înțelege mai nimic din ceea ce vedeau sau li se întâmpla. Iar când Isus săvârșea așa zisele miracole din Biblie, martorii primitivi nu puteau fi decât șocați și forțați să mistifice tot ceea ce vedeau, pentru că nu aveau căi de a înțelege ceva din ceea ce experimentau. Cum ar fi în cazul vindecărilor, a mersului pe apă, a învierilor, a schimbării apei în vin sau atunci când apostolii au început a vorbi din senin limbi străine. Dacă toate acestea s-ar întâmpla acum, credeți că oamenii actuali ar avea aceleași explicații ca ale primitivilor de acum câteva mii de ani? Bineînțeles că nu. Odată cu avansul tehnologic vine și înțelegerea lucrurilor, încet și sigur, iar viața veșnică și alte lucruri care păreau minuni nu sunt decât niște lucruri banale pentru toate civilizațiile avansate din univers care au ajuns să creeze alți oameni după chipul și asemănarea lor. După cum am explicat mai mult sau mai puțin în celelalte videouri ale mele, pe care vă invit să le parcurgeți dacă aveți timp, toate religiile primitive, mai ales cele rezultate din Biblie sau Coran, fac referire la oameni care vin din cer. Acești oameni au fost denumiți Elohim în Vechiul Testament, care înseamnă cei care veneau din cer în vechea limbă ebraică, iar termenul de Allah seamănă izbitor de mult cu singularul lui Elohim, care este Eloha. Vechiul Testament este plin de acest plural
care a fost tradus aiurea prin Dumnezeu, același lucru fiind valabil și pentru Coran, în care se vorbește foarte des la plural despre creatori, gen noi am zis, noi am făcut, etc., etc. Cine nu mă crede este rugat să citească atent cele două scrieri pe care vi le-am lăsat în descriere de asemenea. Și mai interesant este faptul că fenomenul OZN are mare legătură cu Biblia, mai ales, care descrie în limbaj primitiv, dar cu lux de amănunte, întâlnirea dintre unii profeți și creatori. Începutul cărții lui Ezechiel, printre multe altele, este foarte elocvent și vă invit să îl citiți cu mare atenție. Ar mai fi apoi nenumăratele picturi din bisericile și locurile de cult din întreaga lume, care arată foarte clar, a zice eu, aceste obiecte zburătoare ciudate, denumite și neidentificate în era noastră. Acestea apar în conexiune cu Isus, ca să vă dau numai un exemplu din multele existente. Acum, ca să răspund la întrebarea legată de aterizarea extraterestrilor, răspunsul este unul cât se poate de rațional și de bun simț. În primul rând, aceștia trebuie să fie invitați și să aibă o locație specială în care să vină. Dar există oare vreun om sau grup de oameni care au lucrat sau lucrează în prezent la un plan foarte bine definit pentru a invita și a primi pe Terra vreo civilizație extraterestră? Ei bine, dragilor, există cel puțin unul din care fac și eu parte și personal nu am mai găsit un alt grup care să aibă această preocupare foarte importantă și revoluționară, anume pregătirea din toate punctele de vedere a unei întâlniri oficiale dintre umanitatea noastră și o altă umanitate dintr-o altă lume. Iar grupul din care fac eu parte, Mișcarea Raeliană Internațională, are această preocupare de mai bine de 46 de ani. Pentru că este scris foarte clar în mesajul primit de la Elohim în anul 1973 și citez: După cum v-am mai spus, știm că sosirea noastră va accelera multe lucruri, dar vom aștepta până vom vedea că ființele umane doresc cu adevărat să venim, că ne iubesc și ne respectă ca pe părinții care le suntem cu adevărat și până când navele noastre nu vor mai fi amenințate de către forțele voastre armate destructive. Pentru a ajunge la asta, faceți să fie cunoscut în toată lumea faptul că m-ați întâlnit și repetați ceea ce v-am spus. Oamenii înțelepți vă vor asculta. Mulți vă vor considera nebun sau ca pe un vizionar, dar v-am mai explicat deja ce trebuie să gândiți despre majoritatea absurdă. Dumneavoastră știți adevărul, iar noi vom fi în contact cu dumneavoastră prin telepatie pentru a vă da încredere și informații adiționale dacă gândim că este necesar. Ceea ce vrem să vedem este dacă sunt îndeajuns de mulți oameni înțelepți pe pământ. Dacă un număr suficient de oameni vă vor urma, atunci noi vom veni direct. Unde? În locul pe care îl veți amenaja pentru venirea noastră. Să fie o rezidență construită într-o țară plăcută, cu un climat moderat, formată din 7 camere, oricând gata pentru a primi oaspeți, fiecare dintre ele cu o baie separată, o sală de conferință capabilă să acomodeze 21 de persoane, o piscină și o sufragerie capabilă să găzduiască 21 de oameni. Această rezidență trebuie construită în mijlocul unui parc și trebuie protejată de privitorii curioși. Parcul trebuie să fie în întregime înconjurat de pereți pentru a împiedica pe oricine să vadă rezidența și piscina. Această rezidență trebuie situată la o distanță de cel puțin 1000 de metri de zidurile din jurul parcului. Va avea maxim 2 etaje și va trebui să fie adăpostită mai departe de expunerea vizuală printr-o barieră interioară de arbori și arbuști. Montați 2 intrări în zidurile înconjurătoare, una pe partea sudică și cealaltă pe partea nordică. Această rezidență va avea de asemenea 2 intrări.
Va fi o terasă pe acoperiș, acolo unde poate ateriza o navă spațială cu diametrul de 12 metri. Accesul de pe terasă în interior este esențial. Spațiul aerian de deasupra și din jurul rezidenței nu va trebui să fie sub supraveghere în radar sau militară. Veți încerca să vă asigurați că aria pe care rezidența este construită, dacă este posibil mai mare decât cea stipulată aici, va fi tratată ca un teritoriu neutru de către celelalte națiuni și de națiunea pe a cărei teritoriu este localizată, prin virtutea de a fi ambasada noastră pe pământ. De asemenea, în fiecare țară, numiți un individ care va fi responsabil cu comunicarea acestor adevăruri și care îi va ajuta pe alții să se unească pentru a le răspândi. O dată pe an, pe un munte aflat în apropierea rezidenței, adunați-vă împreună din toată lumea toți acei oameni care au auzit despre noi și doresc să venim. Adunați cel mai mare număr posibil de oameni care trebuie să se gândească intens la noi și să spere în venirea noastră. Atunci când vor fi îndeajuns oameni și când vor fi destul de intens și când vor dori destul de intens să venim fără niciun misticism religios, ci ca oameni responsabili care își respectă creatorii, atunci vom ateriza și vom da cunoștințele noastre științifice ca pe moștenirea noastră tuturor oamenilor de pe pământ. Dacă temperamentele războinice vor fi reduse la o inofensivitate totală peste tot, atunci lucrul acesta se va întâmpla. Dacă iubirea pentru viață și iubirea umanității pentru noi și deci și pentru ea însăși sunt destul de puternice, da, vom veni. Viitorul umanității este în propriile ei mâini, iar adevărul în ale dumneavoastră. Comunicați-l în toată lumea și nu fiți descurajat. Nu vă vom ajuta niciodată deschis sau în orice fel care le-ar da vreo dovadă scepticilor, din moment ce scepticismul merge adesea mână în mână cu agresivitatea. Oamenii inteligenți vă vor crede, deoarece tot ceea ce spuneți nu conține nimic mistic. Este important pentru noi să fiți crezut fără nicio dovadă materială. Asta ne va dovedi, mai mult ca orice altceva, faptul că sunt inteligenți și că în acest fel merită să primească cunoștințele noastre științifice. Singurul ajutor pe care vi vom da va fi faptul că vom apărea mult mai frecvent pe cer de acum încolo, cu scopul de a-i face pe oameni conștienți de probleme și de a-i face să dorească să învețe mai mult despre adevărul pe care îl transmiteți. Gradual, mulțumită fenomenelor în creștere, opinia publică va fi sensibilizată de asemenea, iar prezența noastră nu va mai declanșa adorații stupide, ci o dorință adâncă a populației de a avea un contact cu noi. Urmând aceste instrucțiuni primite de la Elohim, Rael, ultimul lor profet și liderul mișcării raeliene, a setat planurile pentru această ambasadă pacifistă și futuristă, iar în prezent, mișcarea raeliană internațională este în discuții avansate cu unele țări privind construirea ambasadei. Și mai mult, suntem deja încurajați de Organizația Națiunilor Unite să continuăm eforturile diplomatice cu cât mai multe state, așa încât însăși ONU să discute introducerea unui nou protocol pentru Convenția de la Viena privind relațiile diplomatice, intitulat provizoriu Protocol opțional privind ambasadele pentru extraterestri. Mișcarea raeliană este cea care a creat acest protocol pe care îl puteți găsi în linkul oferit în descriere. De asemenea, mai recent, un nou efort internațional venit din China, numit Forumul Internațional al celor 5 continente, a încercat să aducă problema OZN la ONU. China are și cea mai mare asociație OZN din lume, cu aproximativ 1 milion de membri, mulți dintre ei fiind persoane de înaltă credibilitate și competență. Mai sunt și alți indivizi de înaltă integritate și calitate,
precum ufologul și medicul american Stephen Greer, care are propriul canal de YouTube unde postează materiale foarte interesante și consistente. După cum vedeți, din ce în ce mai multe persoane și organisme încep să facă pași concreți pentru studierea fenomenului OZN, pregătind indirect în acest fel contactul de importanță majoră pentru umanitate, contactul cu o altă lume. Dar se pare că mișcarea raeliană este cea care pune punctul pe I, ca să spun așa, și o face în mod susținut și organizat de zeci de ani deja. În fiecare an, noi avem ziua ambasadei AT, în care organizăm evenimente și conferințe publice cu scopul de a informa publicul, presa și guvernele despre importanța acestui proiect pentru umanitate, proiect care este trimis an de an multor guverne ale lumii, iar asta s-a întâmplat și în România de câteva ori. Uitasem să vă spun că Elohim doresc să ne aducă în dar la ambasadă toți vechii profeți din vechime, după cum ar fi Isus, Buddha, Mohamed, Krishna, Joseph Smith, Moise, Ilie, Enoch, Lao Tzu, Confucius, Kimpavita, Amaterasu din Japonia și mulți alții, pentru că au fost peste 40 în total. Dar nu îi vor aduce doar pe vechii profeți, ni vor înapoia și pe toți mari indivizi care au trăit pe Terra de la început și până în prezent, care trăiesc împreună cu ei acum, fiind înviați acolo în mod științific. Și este vorba aici de câteva zeci de mii de oameni care în decursul vieții lor de pe Terra au ajutat la progresul umanității sau la o lume mai frumoasă, mai artistică și mai iubitoare. Iar Elohim mai vor și să ne ajute să avem paradisul pe Terra, să avem același tip de lume pe care o au și ei. O lume fără muncă, bani, moarte, suferință, stres, o lume în care fiecare se va realiza în funcție de codul său genetic. Eu spun că nimic nu poate fi mai excitant, mai important sau mai interesant decât construirea ambasadei și primirea oficială a creatorilor și părinților noștri umani de pe lumea cealaltă. Și dacă ar fi să trag o concluzie, ar fi cam asta. Pe cei cărora li se pare o idioțenie fenomenul OZN, îi rog să se uite mai atent și mai des la cer când au timp. Poate vor vedea lucruri ciudate la un moment dat. Și chiar dacă nu vor vedea decât cerul albastru, norii sau stelele, nu vor pierde nimic, pentru că este întotdeauna ceva minunat să privești cerul. Personal, am fost martor al fenomenelor OZN de mai multe ori. Cel mai clar a fost cel din vara lui 2005, atunci când traduceam în română mesajele de la Elohim și aveți link de download gratuit în descriere. A fost ceva extraordinar atunci, iar eu știu că au fost Elohim. S-a întâmplat prin iulie, la ora 4 după masă. Nu era niciun nor pe cer, iar nava pe care am observat-o se vedea foarte clar, ca lumina zilei. Era o farfurie zburătoare, metalică, argintie, foarte strălucitoare, care era destul de aproape, mergea lin și nu scotea niciun sunet. Nu voi uita niciodată acele momente. A fost un cadou nesperat de la Elohim, pe care îl voi păstra în mine atâta timp cât voi exista. Iar pentru cei care au văzut ceva asemănător, care cred în existența extraterestrilor și nu au curaj să vorbească despre asta în mod public, există o soluție. Puteți veni la întâlnirile organizate de noi și v-am lăsat mai multe detalii în descriere, precum și la finalul acestui video. Dacă veniți, veți avea șansa să descoperiți oameni cu interese comune, oameni revoluționari și foarte interesanți în general.
Vă veți simți mai bine făcând parte din această comunitate, veți fi acceptați și respectați așa cum sunteți și veți ajuta la realizarea mari întâlniri cu aceste civilizații. Pentru că nu este vorba numai despre Elohim aici. De îndată ce ambasada va fi construită și Elohimii vor sosi, înseamnă că noi am intrat în clubul umanităților intergalactice și că vom deschide contacte oficiale cu mii și mii de alte civilizații. Poate fi ceva mai frumos decât asta? Eu nu cred. Fraților, în videoul următor vă voi vorbi și voi prezenta mai multe despre iluzia primitivă a divinității și despre structura și mărimea Universului, după cum ne-au fost revelate de către Elohim, care ne iubesc atât de mult, dar care nici nu ne pot forța să îi ascultăm în același timp. Până atunci, eu vă mulțumesc pentru timpul acordat, sper că v-a plăcut ce ați văzut și vă aștept cu comentarii, sugestii sau un share și nu uitați să vă abonați și să activați toate notificările pentru a nu pierde videourile viitoare, pentru că vor mai fi multe de acum încolo. V-am pupat și nu m-aș supăra să vă întâlnesc cât de curând. Numai bine tuturor!